Începem prin a uda părul foarte bine. Îl udăm foarte bine de la rădăcină spre vârfuri. Am udat părul foarte bine, atât la rădăcină cât și pe lungimea vârfurilor. Îl pieptănăm foarte bine în direcția de creștere. După care facem o secțiune de un deget sau un piaptă în grosime pe mijlocul capului. Ca și ghid ne putem lua pe mijlocul capului, adică pe mijlocul frunții, unde ne ajută nasul. Ridicăm tot în sus. Avem prima meșă din care o să creăm primul ghid de tăiere și forma pe care o să dorim să o tundem. Începem din zona de spate. Ne creăm lungimea dorită. Tăiem. Ok? Am luat prima meșă ghid. Tăiem. Băgăm piaptănul foarte bine la rădăcină. Îl tragem în sus, degetele sub el și împingem împreună în sus. Tăiem la lungimea dorită. Ok? După care luăm jumate din ghidul creat. Împingem tot părul celălalt să nu ne deranjeze la tăiere. Și luăm următoarea parte din ghid. Punem piaptănul pe scalp și împingem cu degetul mare paralel cu fruntea. Ok. Avem următoarea meșă. Verificăm unde este tăiată cealaltă. Băgăm piaptănul la scalp, degetele sub piaptăn și împingem în sus și tăiem. Băgăm piaptănul la rădăcină, împingem piaptănul, degetele sub piaptăn, împingem în sus, verificăm unde trebuie să tăiem. Ok, a doua meșă este tăiată. Luăm jumate din nou. Separăm jumătatea cealaltă de restul capului. Dăm la o parte să nu ne deranjeze. Și luăm o următoare meșă. Ok. Le împreunăm, băgăm piaptănul la rădăcină, degetele sub piaptăn și împingem în sus cu aceeași tensiune ca și la celelalte. Ok, continuăm aceeași treabă pe partea dreaptă a capului.
Ne ajutăm de poziția corpului și a capului. Luăm jumate din nou din meșa tăiată și luăm tot ce mai rămâne. Nu mai este nimic de tăiat pe partea asta, deci nu mai tăiem. Ok? Pe partea dreaptă a capului, pe jumătatea din partea dreaptă a capului, am făcut secțiuni orizontale, pe partea stângă o să facem secțiuni verticale. Ok? Din nou dăm părul din învârticuș cum merge natural. Ne regăsim prima meșă tăiată prin a face o cărare pe mijlocul capului. Verificăm meșa tăiată, este aici. Ok, este aici. Partea dreaptă o dăm în lateral să nu ne deranjeze pentru a putea tăia cât mai ușor. Și începem să luăm tot la fel secțiuni de grosime de un deget. Ok, băgăm piaptănul la scalp, degetele sub piaptăn, împingem în sus. Avem ghidul de tăiere aici, degetele paralele cu scalpul, tăiem. Ok, dăm spre față, luăm jumate din ce am tăiat, luăm următoarea. Acum o să avem două ghiduri, unul în partea de dreapta și unul din partea din spate a meșei precedente. Luăm jumate cu următoarea jumătate de meșă și tot ce este surplus tăiem. Foarte important, degetele tot timpul și palma să fie paralelă cu scalpul modelului, clientului sau a copilului, din cauza că dacă împingem prea mult spre spate sau spre față, nu mai ajungem la forma dorită și riscăm a ne pierde ghidul. Ok, acum verificăm. Dăm părul din nou spre față, din partea de învârticuș. Facem o cărare pe mijloc. Împreună și ne uităm dacă este ceva surplus sau parte de conuri, cum ar fi acesta. Tăiem. Ok. Tăiem. Ne verificăm foarte bine. Ok. Gata, corect. Ca și recapitulare, am udat foarte bine părul de la rădăcină spre vârfuri. Am făcut cât mai natural posibil din zona de învârticuș, l-am pieptănat spre față, după care am început să facem un ghid pe mijlocul capului. Ne-am ajutat de partea din față, de frunte și ca ghid ne-am luat nasul. Ok. Am luat prima meșă de tăiere și ne-am dat forma dorită și lungimea dorită în a tăia și a scurta părul. Bun. După care am luat o jumătate din
primul ghid și am făcut secțiuni orizontale pe partea dreaptă a capului și am luat o jumătate următoare din ghid. Le-am împreunat și am tuns până ce nu ne-a mai ajuns păr destul cât să mai tundem din partea laterală. Ok? Și pe partea stângă a capului am făcut secțiuni verticale. Din punctul meu de vedere este aceeași treabă, doar că pe secțiuni orizontale tehnica mi se pare mult mai rapidă și ne oferă mai mult control din punctul de vedere a tunsorii. Pe partea verticală, adică pe partea stângă ce am creat, se poate să ne pierdem mai repede ghidul și să nu avem așa de mult control, deoarece tot trebuie să ne împingem peste capul clientului, modelului sau a copilului. Am făcut un prim pas, o să trecem la al doilea, o să mai udăm un pic părul, o să încercăm să găsim un colț în partea de sus a frunții. Aici nu se prea vede, o să-l facem vizual și o să facem o secțiune de separare între partea laterală și partea de sus a capului unde am tuns deja. Ok, cum facem asta? Luăm piaptănul, îl punem cu vârful piaptănului în vârticuș, punem presiune pe scalp un pic și tragem o linie spre zona din față a capului. Ok, verificăm dacă avem un colț. Nu avem. Încercăm din nou. Ok. Cu mâna stângă ținem partea de sus. Cu piaptănul și mâna dreaptă separăm partea de sus de partea laterală. Ok. Cred foarte bine să fie cât mai ușor la tăiere și de a avea claritate în următoarele puncte care o să le facem. Ok, la fel și pe partea cealaltă. Cam așa ar trebui să arate secțiunile noastre de separare dintre partea de sus și partea laterală. Ok. O să facem un pic mai curată secțiunea asta. Ok. Eu îi zic o secțiune în V de separare. Partea de sus este tunsă. Acum o să încercăm să facem o tranziție între partea de sus și lateral ca să știm până unde o să urcăm cu mașina, pentru că o să fie tuns cu mașina pe lateral și pentru a fluidiza partea laterală de partea sus și de a îmbina cât mai fluid părul pentru a fi mai ușor la styling sau la aspectul modelului. Separăm partea laterală de partea din spate printr-o cărare simplă, vizuală, cum ar fi din spatele urechii. Okay. Ce nu o să tundem, îl dăm la o parte. Bun, o să lucrăm doar pe partea aceasta. Și cum facem asta? Luăm o secțiune, o meșă de tăiere. Ok. Luăm secțiunea între degete. O să vedem că avem un ghid deasupra pe care l-am tăiat din partea de sus a capului și o să ducem degetele în jos.
Și o să avem din nou ca o zonă de V. Asta până la mine. Băgăm pieptănul la rădăcină, băgăm degetele sub pieptăn, punem presiune, tragem și tăiem. Ok, luăm jumătate din ce am tăiat și o să luăm jumătate din următoarea. Ok, vedem din nou că avem ghid sus și acum avem și pe partea din spate. Luăm din nou, verificăm și tăiem. Luăm jumătate din cealaltă, jumătate din următoarea. Avem un pic ghid sus, avem un ghid în spate. Continuăm până în zona de față. Avem un ghid sus, avem un ghid în spate. Și tăiem. Dacă nu găsim ghidul, revenim și tragem degetele sau nu le tragem foarte tare până găsim ghidul. Deci am tuns partea laterală. Acum o să tundem și partea din spate și o să creăm un volum și o formă din zona de oscipital a capului, adică din os oscipital. Cum facem asta? Luăm prima secțiune care am tăiat-o, o direcționăm spre spate. Ok. Și facem la fel cărări verticale. Oprim măcărare, o dăm în jos, băgăm pieptănul la scalp, băgăm degetele sub pieptăn, presiune și tragem. Avem aici un prim ghid și de aici o să tundem tot ce este surplus în fața degetelor. Ok, am prins prima meșă, o continuăm până în zona de spate. Dăm totul în jos și o să luăm a doua meșă de tăiere. Ținem cu degetul din mâna stângă, cu pieptănul tragem în jos, băgăm pieptănul la scalp, luăm părul, presiune și avem un ghid în partea din față și avem un ghid de desubt. Tot ce este în surplus, în palmă, tăie. Ok, luăm și a treia meșă. Ce trebuie să avem foarte mare atenție și foarte mult control, să nu intrăm pe zona de rotunjime a capului, pentru că la copilul nostru e destul de tușită partea din spate, și să tragem degetele cât de mult ne dorim forma dorită, încât să astupăm forma asta tușită și să o astupăm cu păr. Penultima meșă de tăiere am luat-o și am tras cât mai mult pentru a tăia mai puțin din ea și a avea forma dorită de care am spus mai devreme. Ok, degetele aici am lipit de scalp, vârful degetelor îl trag cam cât de mult mi se pare mie că ar arăta mai ok partea din spate. Și ultima meșă. Ok,
ca o mică recapitulare. Am tuns partea din față, partea dreaptă din față, din lateral. Am tuns-o spre față. După care am luat o mică meșă din partea care am tăiat și am dus-o spre spate. Și a fost prim ghid pentru zona din spate, pentru a crea forma dorită. Să verificăm. Ok.